Salutare prieteni, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vom vorbi despre cei mai puternici supereroi din universul Marvel. Să începem. În lista de astăzi am inclus 8 personaje, deci voi începe cu ultimul. Dr. Doom. Probabil nu știți, însă Dr. Doom este un vrăjitor la fel de puternic ca Doctor Strange. Pe lângă aceasta, el nu se limitează aici. El este un geniu în fizică, robotehnică, cibernetică, genetică. De asemenea, poate călători în timp. El deține o armură din titan, care funcționează pe baza energiei nucleare. Armura îi oferă o putere supraomenească. De asemenea, poate zbura. Armura sa îi permite să absoarbă energia altor eroi, precum energia cosmică a personajului Silver Surfer. Sentry este un om supererou. Este considerat unul dintre cei mai puternici supereroi de pe Terra. Deține o putere imensă ce este egală cu 1.000.000 de stele precum soarele care explodează. De asemenea, el nu poate fi omorât, mereu învie. De asemenea, poate zbura, poate deveni invizibil, este un puternic telepat și nici de cum nu se limitează aici. Superman nici nu poate fi comparat pe lângă Sentry. Entitățile cosmice, precum Galactus, Silver Surfer sau Moartea. Sunt foarte puternici, însă nu sunt nemuritori. Dintre ei fac parte toate entitățile din spațiu, care nu trăiesc prima 1000 de ani, iar în acest timp au devenit destul de puternici. Zeii și demonii, voi numi doar câțiva, pe Odin, Thor, Loki, Mephisto, Dormammu. Mai sunt încă o mulțime. Ei sunt nemuritori și atotputernici, însă doar în universurile și lumele lor. Când ei se află în alt univers, își pierd o mare parte din puteri, însă de asemenea rămân destul de puternici. Entitățile nemuritoare. O să enumer doar câteva. Printre cele mai importante se numără Eternitatea, Living Tribunal, Infinitul și Abraxas. Niciun alt supererou nu îi poate omorî, deoarece atacurile fizice nu au nicio influență asupra lor. Beyonder este o entitate cosmică din alt univers. El a adunat toți eroii și antieroi de pe toate planetele și i-a forțat să se lupte între ei. Mai apoi, el a fost interesat de oameni și a decis să trăiască printre ei ca să-i înțeleagă mai bine. Aflând despre moarte, el îndată a omorât-o. Iată așa simplu, a ucis moartea. Ca urmare a dispărut fenomenul morții. Nimeni nu mai murea. Și nici Living Tribunal sau One Above All nu au avut influență asupra lui, la fel cum nici el asupra lor. Thanos deținând inima universului. Scufundat în sursa puterii universului, titanul Thanos a obținut inima acestuia. Deținea o putere incredibilă, care are infinități potențiale nelimitate. El a fost capabil să distrugă întreg universul, împreună cu entitățile superioare, precum Living Tribunal, Eternitatea și Infinitul. Distrugând totul, Thanos a avut posibilitatea de a restaura distrugerile provocate. One Above All este cel mai misterios personaj din universul Marvel. El este adevăratul Dumnezeu sau creator al acestui univers. El este atotputernic, atotștiutor, omniprezent. Puterea lui este nelimitată. El nu poate fi deteriorat în niciun fel. De asemenea, are controlul asupra tuturor formelor de energie. Pentru că el este omnipotent, el mânuiește orice putere.